Mii de familii din satele Moldovei au astăzi acces la apă potabilă de la robinet datorită fondurilor europene. Până nu de mult, potrivit datelor oficiale, doar 20% dintre locuitorii din mediul rural aveau apă potabilă la robinet și doar 10% erau conectați la rețele de canalizare. Uniunea Europeană a oferit țării noastre 150 de milioane de euro, cu care au fost reabilitate sau construite peste 2000 de kilometri de conducte de apă, 75 de sonde arteziene și 23 de stații de epurare a apelor uzate. Conectarea la un sistem centralizat de alimentare cu apă a rezolvat o veche și gravă problemă cu care se confruntă satele din Moldova: poluarea masivă a apelor din fântâni. Apa din fântâni nu satisface cerințele sanitare, deoarece este poluată. Și a fost necesitatea apeductului, deci era o problemă stringentă pentru localitate. Multe persoane mai au fântâni construite în ogradă, dar perioada secetoasă anul, apa dispare sau nu este calitativă. Mai problematică să ai în baie, la robinet, la bucătărie, dar cu această apă care vine cu o presiune destul de mare este foarte comodă, adică și este o apă curată, la adâncime mai mare, apele arteziene sunt mai calitative. Un sistem centralizat de alimentare cu apă a fost construit și în satul Molovata Nouă, de pe malul stâng al Nistrului. Pentru oamenii de aici, așteptarea a durat 2 decenii. Noi când ne-am mutat aici în 2010, nu am avut apă. Iată, aducem cu butoile, cu căldarele de la fântână și era tare complicat. Când eram mici, cu căldarea încălzeam la plită și scădeam în cădița mică. Și era, clar, lucru mult mai complicat față de acum. Nu mai deschizi robinetul și curge apa, asta e mult mai ușor. A dispărut problema cu apă, când te întorci la serviciu, nu mai stai cu gândul ca să fie apă, nu să fie apă. Poți să faci un duș fără probleme. Care își întreabă, da, aveți și WC-ul și baie în casă? Da, clar, lucru că aveam și nu mai rău trăim ca voi din oraș. Acum acoperim tot satul, sunt conectați la apeductul nou construit toate casele din localitate. Sistemul de apă este aprovizionat de 3 sonde la o adâncime de 150 de metri. Analiza apei este foarte bună, nu bună, dar este foarte bună. Azi noi dispunem de o apă foarte calitativă. Conform previziunilor, până în 2015, aproximativ 65% din populația Moldovei va avea acces la apă curată de la robinet, iar până în 2020, fiecare gospodărie din orașele și satele Moldovei va fi conectată la sistemul centralizat de alimentare cu apă.